sunt trei lucruri pentru care, pe care nu l-am întrebat, deși au avut timp, credeți-mă, au avut foarte mult timp și nici în alte situații nu a fost întrebat. Și aceste trei lucruri sunt așa, despre Elena Udrea n-a fost întrebată deloc, întrebat deloc. Și acest lucru se întâmplă de când a fost ea ridicată de pe stradă din Costa Rica. Putem să dăm cartonul acela la televizor pentru colegi? Și de când a fost ridicată pe stradă, nu-l mai întreabă nimeni nimic de Elena Udrea. Știu că a fost și atunci la televizor, nimic. Al doilea subiect. În timp ce vorbea el că n-a știut nimic, o întrebare nu i-a adresat domnul Gușă despre celebra înregistrare dată de Ghiță, cum, în care povestea el cum în biroul lui spuneau Coldea și Cuchiove și cum o să fie scos judecătorul Mustață și o să primească 10 ani de pușcărie Dan Voiculescu. Și trei, un cuvânt nu l-a întrebat de noul proces cu Securitatea și de Petrov. Domnule, un cuvânt. Da, un cuvânt și nu e prima emisiune la care merge, domnule Diaconu, de când a început scandalul. Da, mi-aduc aminte bine sau domnul Gușa a fost consilierul lui principal sau nu mai știu a ce? A fost strategul de campanie în, și la locale și în 2004, când a câștigat, nu în 2004, în 2009, când în 2004 a fost cu domnul Năstase. Nu, în 2004, da, în 2009, da, s-a dus. În 2004 a fost. Da. Mă rog. Asta e dreptul fiecărui moderator să întrebe sau să nu întrebe, da, sau să aducă un subiect, adică sau nu altul. Cred că, nu cred că acolo e problema. A mai fost la emisiuni și tot așa, nu l-a întrebat nimeni. Un cuvânt. Pentru că n-a vrut să vorbească despre exact. Asta. Și a negociat cu ei, probabil. Și chestia cu colaborarea cu Securitatea îl deranjează pentru că a muncit 10 ani să-l facă informator pe Voiculescu și să șteargă el urmele pe acolo. Și faptul că a apărut acum deci o săptămână, două asta cu Petrov... La primele două nu s-o fi gândit moderatorul, dar asta e proaspătă asta de săptămâna proaspătă trecută, cum să nu uitați, întrebi? Uitați, două ipostaze. Deci Păsescu, după ce n-a mai fost președinte, a avut critici, da? Sau vorbea ca domnul Civică, ca să spun așa, sau ca multă lume... A avut și momente de asta. Păi da, sigur că da, adică se schimbase, avea grijă omului simplu, știți, adică... De ce vă mirați acum... Că e de partea doamnei Chiove și așa mai departe. Eu nu mi se pare normal. De ce ziceți că de frică? E că pardon. El rupe. E o formă de... pe toată lumea. Nu sta stați așa... O clipă. Când îl văd, eu știu că este frică. E o formă de consecvență până la urmă. Credeți? Ăsta e Băsescu. El i-a creat... Cum adică... Ați înțeles? Atunci era anormal. Când părea că e normal. Ați înțeles ce vreau să spun? Nu, m-ați pierdut în anormal păi și nu normal, așa nu este. Știu. Părea că e normal. Ăla era starea lui accidentală. Asta e starea când vorbea firească. Ca un om, atunci era starea. Da, era atunci era accidental. Nefiresc. Deci starea lui normală e să țină cu doamna Chiove și să ajungă procurorul. Tu ce vreți pe lume, pentru Dumnezeu? Nu e coerent cu Udrea sine. Supărat, el a creat chestia asta, doamna Udrea, croșetând acolo la televizor de departe cu orele și dânsa. Parcă nu au fost acolo deloc, m-ați înțeles? Erau niște... Bun, nu știu, plecau la biserică, se duceau de la biserică, știți, numai astea erau, ce ochi în pământ, în cer. Doamna Udrea, mi se pare că și făcea niște cursuri, s-au început să se teologească. Nu, le-a început după ce i-au ceva de genul ăsta, nu, asta vreau să spun. Teologia, credința a venit odată cu din păcate, cu foarte mulți dintre noi sunt dispuși, cumva, sau neatenți fiind, sunt dispuși să-i creadă. Că au fost niște îngeri sau nevinovați și despre ce au șezut la un moment dat. Știți ce se întâmplă? El era bun, dar ea era rea. Și vedeți că e aceea schema? Că ea l-a înrăit și el era bun și bun și nu știu ce. Și așa mai departe. Pe toți. Ea a nebunit brusc în 2015-2016, adică fix cât a săltat-o pe Udrea. Că în rest totul a fost absolut domnul minunat. Ghiță de asemenea. Domnul Ghiță era, avea și umor la, nu știu când am fost, nu mai știu. Am fost la domnul Gâdea, în fine. Avea umor povestind. Domnule, dacă se sculea dimineața și avea o zi proastă și cu fața la, la pernă, atunci devenea acolo, violentă și aresta. Vă mulțumesc. Dar o spunea cu glumă, m-ați înțeles? Și noi trebuia să râdem. A nebunit când a început să ne ia pe noi. Păi dacă el știa și vedea asta, nu trebuia să fugă ca disperatul? Păi poate am pietrit omul. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. Ne revedem săptămâna viitoare. Rămâneți cu...